Întotdeauna mi-am dorit să îmi arăt experiența la cel mai înalt nivel și să o fac cât mai accesibilă. În 2000 exact asta fac astăzi. Eu și brandul lucrăm împreună pentru a face fiecare produs mai tehnic, mai inovativ, pentru fiecare gimnastă să poată face efort mai lung și fără niciun disconfort. Gimnastica crește excelent. Pentru mine fiecare detaliu este important și este nevoie să fie mereu schimbat pentru a atinge perfecțiunea. Cu Domio să împărtășesc aceste valori puternice și simple. Gimnastica este un sport elegant, o combinație de putere și grație în care ne putem exprima liber. De aceea, costumele trebuie să dea o personalitate aparte, pentru ca gimnasta să se simtă frumoasă și confidentă. Eu și echipa încercăm să găsim soluții cât mai multe la un preț bun. Această pasiune comună ne îndreaptă să improvizăm în munca noastră. Sunt Cătălina Ponor, colaborator al Domiosului.